Salutare tuturor! În clipul care urmează vă voi arăta o grădină în care buruienile au crescut extraordinar de mult. Vorbesc de buruieni care sunt undeva între 1 metru și 2 metri înălțime, foarte, foarte mari. Iar în această grădină voi face o transformare folosind motocositoarea stil FS111, la care voi atașa atât discul cu fir, cât și discul metalic. Rămâneți aproape, va fi o transformare foarte faină, vă urez vizionare plăcută!
Ați văzut cu toții de ce este capabilă această unealtă stil FS111 în burienile acestea foarte mari. Nu a fost un lucru ușor, trebuie să recunosc. A fost foarte mult de muncă, dar acum, la final, pot spune că îmi place foarte mult cum au ieșit lucrurile. Vă mulțumesc pentru vizionare, nu uitați să vă abonați și vă urez spor la lucru.